Nu m-am gândit niciodată că un simplu sunet de telefon mobil mi-ar putea schimba complet cursul vieții. În acea dimineață obișnuită, eram în bucătărie pregătindu-mi cafeaua, la fel ca în fiecare dimineață de când Ricardo a plecat. Mirosul puternic de cafea proaspăt preparată încă se amesteca cu sunetul vântului care intra prin fereastră când ceva vibra peste teșghea. Era telefonul mobil al norei mele, Juliana. Probabil că l-a uitat acolo în timp ce l-ajuta pe nepotul meu cu ghiozdana de școală. Dar ceea ce mi-a rece sângele nu a fost dispozitivul în sine, a fost fotografia care a apărut pe ecran. Imaginea arăta chipul lui Ricardo, soțul meu, același om pe care l-am îngropat acum 3 ani. Pentru o clipă, am crezut că visez. Am clipit, am respirat adânc, am încercat să înțeleg. Dar notificarea era încă acolo, un mesaj nou, cu poza lui și un nume pe care îl știam bine. Inima mea a început să bată atât de tare încât abia puteam respira. Asta nu putea fi real. Cu mâinile tremurânde, am ținut telefonul mobil și în acel moment, fără să știu, am deschis ușa către cel mai devastator secret al vieții mele. Întotdeauna am crezut că după ce am îngropat dragostea vieții mele, nimic nu mă mai poate surprinde. Dar în acea zi, soarta a dovedit contrariul. Dimineața începea ca oricare alta. Zgomotul fierbătorului, mirosul de cafea tare și sunetul păsărilor care aterizau mereu pe balcon. Juliana s-a oprit de vreme să-l ia pe Pedro, nepotul meu, care mergea cu mine aproape în fiecare zi la școală. A plecat în grabă, zâmbind, ca întotdeauna. Nici măcar nu mi-am dat seama că telefonul ei mobil fusese lăsat pe teșghea, între coșul cu pâine și vaza cu flori ofilite. Când sunetul telefonului mobil a răsunat prin bucătărie, am fost surprins. Era o melodie bâlândă, una dintre acele melodii moderne pe care le folosesc tinerii. Instinctiv, m-am uitat la ecran și lumea s-a oprit. Fotografia care a apărut m-a străpuns ca un cuțit. Era Ricardo. Același zâmbet, aceeași privire pe care obișnuiam să o văd înainte de a merge la culcare. Pentru secundă, am crezut că este o glumă proastă, o coincidență sau poate o fotografie veche. Dar era ceva în neregulă, ceva viu în acea imagine, ca și cum ar fi fost încă acolo, privindu-mă. Întregul meu corp a înghețat. Am simțit cafeaua curgând din ceașcă și curgând pe teșghea, dar nici măcar nu m-am mișcat. Notificarea a arătat un mesaj nou, iar numele contactului era al său, Richard Balon de vorbire. Același nume, același emoji pe care îl folosea pentru a semna bilețe afectuoase înainte de a pleca. Am simțit un fior urcând pe ceafă. Inima îmi bătea sălbatic și o căldură ciudată mă urca pe față. Era imposibil. Ricardo era mort. L-am văzut coborând pe pământ. Am văzut sicriul apropiindu-se. Mintea încerca să găsească explicații logice. Poate că i-a păstrat numărul ca suvenir? M-am gândit. Dar cine întreg la minte ar lăsa numele și fotografia unei persoane moarte ca contact activ? Curiosity se lupta cu frica. Mâinile îmi tremurau și sunetul mâinilor ceasului părea să se amplifică. A fost ca și cum timpul s-ar fi oprit, doar pentru a mă forța să mă uit la acel ecran, la acea fantomă digitală care a insistat să mă cheme înapoi în trecut. Juliana a apărut pe hol, sunând la telefonul mobil. Vocea ei a răsunat încet, dar am simțit un ton nervos, aproape nerăbdător. Soacra, mi-ai văzut telefonul mobil prin preajmă? Am înghițit greu și am încercat să arăt natural. Este aici, în bucătărie, și-am răspuns, încercând să ascund tremurul din voce. S-a apropiat, zâmbind, și în acel moment am simțit greutatea secretului arzând în mâinile mele. Dispozitivul încă vibra, iar ecranul a clipit ca și cum ar fi implorat să nu-l predau. Dar frica a învins curiozitatea. Am returnat telefonul, evitând să mă uit direct la ea. Juliana mi-a mulțumit, a luat dispozitivul și a plecat în grabă, ca și cum ar fi fugit de ceva. Și poate, de fapt, fugea. De îndată ce mașina ei a dat colțul, picioarele mele s-au clătinat. M-am așezat la masă, încercând să respir. Aceasta nu ar putea fi o simplă coincidență. Soarta nu este atât de crudă încât să te joci cu imaginea unui om mort.
Era ceva mult mai mare în spatele acelei fotografii. Mi-am petrecut restul zilei cu acea scenă ciocănindu-mi în cap. Fiecare amintire a lui Ricardo a căpătat noi culori și noi umbre. Nopțile în care a sosit mai târziu, apelurile telefonice tăcute, călătoriile neașteptate. Dintr-o dată, totul a început să aibă sens, dar într-un mod amar, aproape insuportabil. Era ca și cum adevărul ar fi fost în fața mea tot timpul și aș fi preferat să nu-l văd. Când soarele apunea, liniștea casei devenea insuportabilă. M-am dus în dormitor, m-am așezat pe marginea patului și m-am uitat la fotografia de nuntă de pe noptieră. Ricardo a zâmbit, cu acea privire senină care într-o zi m-a făcut să cred în iubirea veșnică. Dar acum, tot ce vedeam era o umbră, vestitorul a ceva ce nu eram încă pregătit să descoper. Și în acel moment, am știut, acea fotografie de pe telefonul meu mobil nu a fost o greșeală. A fost o chemare. Un avertisment. Mi-am petrecut noaptea aproape treaz, inima îmi bătea de parcă aș fi vrut să ies din piept. De fiecare dată când închideam ochii, vedeam imaginea lui Ricardo pe ecranul acelui telefon mobil, vie, recentă, ca și cum ar fi fost făcută ieri. M-am întrebat, de ce? Ce legătură ar avea acea femeie cu asta? Oricât de mult am încercat să îndepărtez gândurile, ceva în mine mi-a șoptit că răspunsul era chiar în fața ochilor mei, deghizat în bunătate și zâmbete. Dimineața, Juliana a apărut acasă ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. A adus flori, a ajutat la pregătirea cafelei și a făcut complimente forțate pe fața de masă. Am privit-o în tăcere, observând gesturile, pauzele, modul în care privea în altă parte când îl menționam pe Ricardo. A fost aceeași femeie pe care am numit-o fiica mea, pe care am întâmpinat-o cu afecțiune din prima zi în care s-a alăturat familiei noastre. Și totuși, ceva despre ea mi suna acum fals. Când a râs când a vorbit despre Pedro, nepotul meu, mi-am dat seama că râsul nu-i ajungea în ochi. Era un sunet gol, repetat, fără suflet. Și apoi, în mijlocul acelei conversații banale, mi-am dat seama că ea evită să menționeze numele lui Ricardo. Fără amintiri, fără comentarii, nimic. Era ca și cum trecutul ar fi fost șters sau ca și cum i-ar fi fost frică să lase ceva să scape. Fiecare gest al ei m-a făcut mai alert. Intuiția unei femei rănite este ceva pe care nimeni nu ar trebui să-l subestimeze. Așa că am decis să fiu atent la tot. Am observat că Juliana a început să meargă mai des la vechiul birou al lui Ricardo, pretinzând că ajută la organizarea ziarelor vechi. Ciudat, m-am gândit, pentru că nu fusese niciodată interesată de documente și nici nu știa unde ținea lucrurile. Mi-am amintit că biroul fusese încuiat de când a murit și cheile se presupune că erau cu mine. Sau erau? Un fior mi-a trecut pe șira spinării când mi-am dat seama că poate altcineva avea acces la acea ușă. În timp ce organiza ziarele, eu o priveam de departe, prefăcându-mă că am grijă de plantele de pe balcon. La un moment dat, am observat că ținea un plic maro, unul dintre acele plicuri bancare, și l-a ținut în grabă în poșetă. Când m-a văzut, l-a deghizat cu un zâmbet. Atunci mi-am dat seama, Juliana ascundea ceva. Ceva mare. Și cel mai rău lucru este că habar n-aveam ce era, am simțit doar că are o legătură directă cu fotografia de pe telefonul meu mobil. În acea seară, m-am așezat la masă și am răsfoit albumul de nuntă, ca și cum aș fi căutat răspunsuri în amintiri vechi. Privirea lui Ricardo din fotografii părea să mă acuze. De ce nu l-ai văzut înainte? M-am gândit. Călătoriile bruște, scuzele de la serviciu, zilele în care parfumul lui nu mai era același. Totul a căpătat un nou sens. Fusese moarbă, iar acum viața mă forța să văd ceea ce fusese mereu în fața mea. În următoarele zile, am încercat să mă conving că era doar paranoia. La urma urmei, durerea ne poate face să vedem fantome acolo unde nu există. Dar ceea ce m-a deranjat a fost seninătatea Julianei, felul în care a zâmbit în timp ce lumea din mine se prăbușea. Cu fiecare vizită a ei, simțeam că inima îmi bate mai repede, ca și cum corpul meu ar fi încercat să mă avertizeze. Ești pe cale să descoperi ceva care va schimba totul. Și poate că soarta a decis deja că trebuie să aflu. Pentru că în aceeași săptămână s-a întâmplat ceva neașteptat și m-a dus direct la adevărul de care mă temeam atât de mult.
Când Ricardo a murit în urmă cu 3 ani, Juliana a devenit stâlpul familiei. Toată lumea spunea că sunt o femeie norocoasă să am onor atât de devotată. Și pentru o vreme am crezut cu adevărat asta. I-a avut grijă de mine, de Pedro, de înmormântare, de actele de asigurare și chiar de testament. Era grijulie, iubitoare, mereu cu un cuvânt de mângâiere. Eu, orbit de durere, nu mi-am dat seama că în spatele acelei imagini a perfecțiunii se afla ceva atent calculat. Îmi amintesc ziua citirii testamentului. Avocatul, un om cu o voce calmă și o expresie neutră, ne-a primit în biroul său. Mirosul de hârtie veche și cafea rece plutea în aer. Ricardo lăsase totul organizat milimetric. Casa principală era pentru mine și Carlos, fiul nostru. Juliana a moștenit o sumă mică, e ca recunoașterea sprijinului și afecțiunii din ultimii ani ai vieții sale. Părea corect. Dar astăzi, privind în urmă, îmi dau seama că tot ce era acolo avea un subtext, ceva nerostit, ascuns printre rânduri. Juliana a plâns în timpul lecturii, ștergându-și lacrimile cu o batistă albă. El a spus că i-a fost dor de socrul său, așa cum i-a fost dor de un tată. Și în acel moment, jur, am crezut. L-am îmbrățișat pe avocat, m-a îmbrățișat și mi-a promis că va avea mereu grijă de Pedro și de mine. Am crezut fiecare cuvânt. Nu știa că acest strigăt era doar preludiul unei minciuni repetate cu grijă. În lunile următoare, prezența ei a devenit constantă. A apărut pentru a-și ajuta, pentru a-i vedea cum sunt. Uneori, a sosit chiar înainte să mă trezesc. A adus flori, prăjituri sau scuze simple pentru a intra în biroul lui Ricardo. Și eu, prostesc, am crezut că este îngrijorare. Era ceva matern, aproape afectuos în gesturile ei. M-am simțit binevenit, susținut și asta a anesteziat orice suspiciune. Până când, într-o zi, Carlos a comentat ceva care îmi tot răsuna în minte. A spus că Juliana era diferită, mai distantă, mai rece. Care uneori o surprindea vorbind singură în mașină sau trimițând mesaje noaptea târziu. Mamă, cred că ascunde ceva, a spus el, am certat, spunându-i că este durerea văduviei, că fiecare se confruntă cu pierderea într-un mod diferit. Dar înăuntru, ceva a început să se miște în mine, ca o rană veche care încearcă să se vindece cu forța. La acea vreme, biroul lui Ricardo era încă un sanctuar. Nimeni nu a mai intrat acolo de la moartea lui. Perdelele s-au închis, mirosul lui încă înfipt în haine, cana de cafea pe masă. Era singurul spațiu în care simțeam că încă există. Și poate de aceea mi-a luat atât de mult să realizez că Juliana părea obsedată de acel loc, vorbea despre birou, ca și cum ar fi fost al ei, ca și cum ar fi păstrat ceva mai mult decât simple amintiri. Am început să observ detalii, felul în care încuia mereu ușa, privirea neliniștită când treceam, obiceiul de a-și purta geanta tot timpul. Era o tensiune deghizată în ea, o neliniște care mă făcea să mă simt inconfortabil. Era ca și cum ar fi trăit cu teama de a fi descoperită. Și cu cât zâmbea mai mult, cu atât simțeam mai mult falsitatea ascunsă în spatele acelei fețe senine. Atunci m-am hotărât. Trebuie să știu ce căuta atât de mult acolo. Adevărul poate dura timp, dar găsește întotdeauna o modalitate de a bate la ușă. Și în acest caz, ar fi fost ascuns într-un sertar încuiat și un plic manila care ar schimba totul. Într-o după-amiază ploioasă, când vântul sufla prin crăpăturile ferestrelor, mi-am făcut curaj să intru în biroul lui Ricardo. Ușa scârția ca și cum mi-ar fi cerut să nu merg mai departe. Mirosul era încă acolo, un amestec de colonie lemnoasă, hârtie veche și liniște. Fiecare pas pe care l-am făcut suna greu, de parcă amintirile ar fi vrut să mă tragă înapoi. Am atins biroul, acoperit cu un strat subțire de praf, și am simțit un fior străbătându-mi corpul. A fost ca și cum ai atinge trecutul cu propriile mâini. Obiectele păreau neatinse. Ceasul s-a oprit la ora 22:14, stiloul de aur, rama cu fotografia anunții noastre. Dar ceva mi-a tras atenția, un sertar mai jos pe care nu puteam să-l deschid niciodată. Întotdeauna am crezut că este blocat. Când am tras, mi-am dat seama că eram închis înăuntru. Mi-am trecut degetele prin lemn, încercând să găsesc crăpături, și am observat o dungă circulară mică, abia vizibilă. Era o încuietoare ascunsă și m-a făcut să tremur. Am căutat cheia în birou, dar nimic.
până când mi-am amintit de o cutie veche de trabucuri pe care Ricardo o ținea încuiată în dulap. Am luat cheia mică care era înăuntru și, cu mâinile tremurânde, am băgat-o în sertar. Clicul uscat a răsunat prin cameră ca un foc de armă. Sertarul a alunecat încet, dezvăluindu-i conținutul. Un plic maro, îngălbenit de timp, cu numele meu scris de mână Teresa. Inima mi-a bătut cu putere. Era scrisul lui de mână. Acel scris ferm, ușor înclinat, pe care îl știam pe de rost. Pentru o clipă, nu am putut respira. Plicul era sigilat cu ceară roșie, ca și cum ar fi deținut un secret sacru. M-am așezat pe scaunul lui și m-am uitat minute lungi, nehotărât dacă să-l deschid. Sunetul ploii care bătea pe fereastră se amesteca cu ecoul propriei mele respirații. Am simțit că, după acel moment, nu va mai fi la fel. Am rupt sigiliul cu grijă. Înăuntru, erau mai multe fotografii. Prima m-a făcut să scap totul pe podea. A fost Ricardo cu Juliana. Cei doi, împreună, zâmbind în fața unei cabane din munți. Alte fotografii arătau excursii, cine, îmbrățișări. Momentul imaginilor a arătat clar. Povestea de dragoste a început cu mult înainte de boala lui. Lacrimile au venit fără a cere permisiunea. Am simțit un nod în gât și un amestec de furie și neîncredere care m-a făcut să vreau să țip. Mintea a refuzat să-l accepte. Cum ar fi putut? După atâția ani, după tot ce am trăit. M-am simțit trădată nu numai ca soție, ci și ca femeie, ca ființă umană. Acele fotografii nu erau doar dovezi de infidelitate, erau portretul naivității mele. Fiecare imagine m-a lovit ca o propoziție crudă. Și cel mai rău dintre toate, Juliana era în toate, zâmbind de parcă ar fi câștigat. Printre fotografii, era o cheie mică de aur și un bilet împăturit. Versurile lui Ricardo spuneau: și dacă citești asta, este pentru că adevărul a ieșit în sfârșit la iveală. Ce este în cabană trebuie să fie văzut de tine. Sângele curgea rece. Cabană. Nu am știut niciodată care unul. Acea cheie mi-a strălucit în palmă ca o ispită. A fost următorul pas într-o revelație care părea să nu aibă sfârșit. Am închis plicul, am respirat adânc și m-am uitat în jur. Totul în acea cameră arăta diferit acum. Biroul, cândva un simbol al amintirilor bune, devenise un câmp de luptă între dragoste și minciună. Și când am pus fotografiile înapoi în plic, mi-am dat seama că această cheie de aur nu ar deschide doar o ușă, ci ar deschide și cele mai adânci răni ale sufletului meu. Am petrecut zile întregi uitându-mă la acea mică cheie de aur, ca și cum ar fi avut putere asupra mea. Am dormit și m-am trezit gândindu-mă la ce voi găsi în cabana menționată în bilet. Ce este acolo trebuie să fie văzut de tine. Aceste cuvinte m-au bântuit. În adâncul sufletului, știam că adevărul nu vine niciodată singur, întotdeauna aduce durere. Totuși, ceva mai puternic decât frica m-a împins înainte. Era ca și cum Ricardo, oriunde s-ar afla, m-ar fi chemat să termin ceea ce începuse. Am luat mașina într-o dimineață rece de sâmbătă. GPS-ul a indicat un punct îndepărtat, urcând prin munți, pe un drum vechi pe care nu l-am parcurs niciodată. Copacii desi păreau să se aplece peste asfalt, iar vântul sufla puternic, aducând o liniște ciudată, aproape religioasă. Fiecare kilometru parcurs a fost o scufundare mai adâncă în trecut. Îmi amintesc că am oprit radial și am lăsat doar sunetul motorului și inima mea bătând cu putere. După aproape 2 ore de călătorie, am văzut un semn ruginit cu numele-și refugiu. Același nume scris pe spatele biletei lui Ricardo. Am parcat mașina și am mers pe o potecă acoperită cu frunze uscate. Aerul de acolo mirosea pin și pământ umed. Cu fiecare pas, vântul șoptea printre ramuri, ca și cum natura ar fi încercat să mă avertizeze că sunt pe cale să trec o linie de la care nu va mai fi întoarcere. Și apoi l-am văzut. Cabana. Ferestre mici, izolate, din lemn închis la culoare și prăfuit. Vopseaua decojită a trădat ani de neglijență, dar mai era ceva familiar. Structura era solidă, aproape primitoare, ca un secret bine păzit. M-am apropiat de ușă, cheia tremurând între degete. Când zăvorul s-a întors, o crăpătură a răsunat în aer, iar sunetul vântului părea să înceteze brusc. Când am intrat, am simțit mirosul puternic de lemn vechi amestecat cu mirosul ușor de lavandă.
Podeaua scârțâia sub picioarele mele, iar lumina care străpungea crăpăturile crease benzi aurii în cameră. Era un șemineu slab, perdele verzui și pe masă o sticlă goală de vin lângă 2 pahare. 2. Acel detaliu simplu m-a tăiat ca o lamă. Era acolo. Acesta era refugiul lor, cuibul în care trădarea luase contur. Am mers încet, observând fiecare colț, fiecare detaliu. Erau haine împăturite peste un scaun, o eșarfă de femeie atârnată în oglindă și deasupra patului o plapumă tricotată făcută de mine. Același care a dispărut din casa mea acum 4 ani. Stomacul mi s-a întors. Acela nu era doar ascunzătoarea unui cuplu. A fost o viață paralelă, construită pe cheltuiala mea, cu amintirile mele, lucrurile mele, dragostea mea. Deasupra dulapului am găsit o fotografie înrămată, Ricardo și Juliana în fața șemineului, îmbrățișându-se. El a zâmbit. La fel a făcut și ea. Scena a fost atât de intimă încât am simțit un impuls de a sparge geamul. Dar în schimb, m-am așezat pe podea și am plâns. Am plâns pentru toate momentele în care am avut încredere. Am iertat. M-am înșelat crezând că dragostea este suficientă pentru a proteja pe cineva de trădare. În acea cabană, nu eram un vizitator, eram o fantomă care își urmărea propriul înlocuitor. Când plânsul s-a oprit, liniștea m-a învăluit complet. Dar înainte de a pleca, am observat ceva ciudat la covorul de lângă șemineu, o scândură ușor slăbită. Am îngenunchiat și am ridicat-o cu grijă. Acolo, ascunsă în podea, era o cutie metalică cu inițialele Jreameș gravate pe ea. Ricardo Augusto Martins. Inima mi-a bătut din nou. Cabana încă mă ascundea secrete și eram pe cale să le descoper pe cele mai întunecate dintre ele. Întoarcerea de la acea cabană era ca și cum ai conduce cu inima ruinată. Drumul care cândva mi se părea o cale de descoperire, acum s-a transformat într-un coridor de amintiri frânte. Curbele munților reflectau propria mea confuzie interioară. Cerul înnorat părea să mă împovărească, iar sunetul vântului lovind geamurile mașinii era singurul însoțitor în acea călătorie tăcută. Nu știam dacă să plâng de furie, tristețe sau neîncredere, poate pentru totul dintr-o dată. Când am ajuns acasă, totul mi s-a părut ciudat, ca și cum nimic altceva nu mi-ar aparține. Canapeaua unde citea ziarul, lampa pe care am cumpărat-o împreună, chiar și ceasul de pe perete părea să mă batjocorească cu ticăitul său constant. Am deschis geamurile ca să las aerul să intre, dar vântul rece i-a adus doar ecoul amintirii. În acea seară, m-am așezat la masă și m-am uitat la plicul maro ore în șir, recitind fiecare cuvânt din bilet și observând fiecare detaliu al fotografiilor. Trebuia să înțeleg. Trebuia să pun piesele împreună. În zilele următoare, am început să mă retrag. A evitat vizitatorii, a închis telefonul și s-a prefăcut că este ocupată când a apărut Juliana. Inima mi-a țipat, dar gura mea a rămas tăcută. Știam că orice pas greșit o putea alerta. Curiozitatea ei a fost întotdeauna deghizată în îngrijorare și asta m-a făcut și mai alertă. Jocul se schimbase. Acum nu mai eram văduva nevinovată, ci femeia care începea să vadă ceea ce fusese întotdeauna ascuns. Am început să scriu totul într-un caiet. Date, amintiri, nume de locuri. M-am întors singur la cabană de 2 ori, fără să spun nimănui. Am luat mănuși, o lanternă și un aparat foto. Fiecare detaliu al locului părea să conțină un mesaj codificat lăsat de Ricardo. Cutia de metal pe care am găsit-o sub scândurile încă mă chinuia. Era încuiată, iar cheia nu era printre cele pe care le-am găsit. Asta mi-a dat sentimentul că soarta însăși vrea să mă deschid încetul cu încetul, fără să sar peste pași. Într-una dintre aceste călătorii, ceața a acoperit totul. Cabana părea să plutească pe o mare albă. Am simțit frică, dar și o pace ciudată. Poate pentru că, în acea liniște înghețată, puteam în sfârșit să vorbesc cu mine însumi. Am întrebat cu voce tare, de ce, Ricardo? Ce te-a condus la asta? Sunetul a răsunat ca și cum muntele mi-ar fi răspuns. Și în acea clipă mi-am dat seama că căutarea adevărului nu mai era doar despre el, ci despre mine. Trebuia să înțeleg cine fusesem înainte de minciună. În timp ce mă întorceam, am simțit că ceva în mine se schimbă.
Durerea era încă acolo, dar acum era amestecată cu o hotărâre liniștită. Nu voiam răzbunare, voiam răspunsuri. Și dacă adevărul avea un preț mare, eram dispus să plătesc. Nu mai era fragila Tereza care plângea după soțul ei mort, ci o femeie rănită care învățase să umble în întuneric. În zilele următoare, am început să observ semne că Juliana devenea neliniștită. A sunat mai des, a pus întrebări incomode și părea să-mi testeze reacțiile. Odată, el a comentat cu ușurință despre un loc frumos în munți pe care l-a menționat Ricardo. Inima mi s-a oprit pentru o secundă. Știa. Sau bănuiau asta. De atunci, orice pas greșit ar putea fi fatal. Și în acest vârtej de frică și curaj mi-am dat seama, călătoria era încă departe de a se termina. Cabana era doar vârful unui secret mult mai profund și eram pe cale să mă arunc în ea, chiar dacă m-a costat puțina liniște care mi-a rămas. M-am întors la cabană într-o dimineață cețoasă, când lumea părea suspendată între trecut și prezent. Aerul rece îmi tăia fața și fiecare pas de-a lungul potecii cu frunze părea un ecou a ceea ce trăisem. Am purtat cu mine lanterna, o pungă cu bilețe și, în buzunar, curajul care mai rămăsese. Când am deschis ușa, sunetul lemnului scârțind era ca geamătul unei amintiri care încerca să rămână în viață. Același miros de lavandă și fum străvechi m-a învăluit și totul părea înghețat în timp. Cabana era mică, dar avea o intimitate sufocantă. Pe masă, 2 căni cu urme de ruj și cafea uscată. Pe podea, o pereche de papuci de damă. Pereții aveau imagini cu peisaje montane, iar pe șemineu, un portret al lui Ricardo zâmbind singur, dar cu aceeași haină pe care o purtam fotografiile cu Juliana. Era ca și cum acel loc respira rămășițele unei iubiri clandestine. Cu fiecare detaliu, am simțit că mi se frânge inima puțin mai mult. Mi-am trecut degetele peste paharele de vin, încăpătate, și mi-am imaginat râsetele năbușite, conversațiile șoptite, promisiunile făcute în întuneric. Cabana era mai mult decât o ascunzătoare, era un cadru pregătit cu grijă pentru a păstra o minciună vie. Totul acolo avea un scop, să ascundă adevărata fața trădării. Și cumva am simțit că Ricardo însuși a lăsat indicii, poate regretat, poate încercând să se răscumpere. Când am urcat la mansardă, am găsit o cutie acoperită cu un cearșaf vechi. Înăuntru erau mai multe fotografii, litere și obiecte mici, un colier de perle, un bilet cu numele Julianei, o verighetă în plus. Sângele mi s-a înghețat. O a doua alianță. Am îngenunchiat și am plâns, nu numai pentru trădare, ci pentru întreaga viață pe care am construit-o crezând într-o poveste care nu a existat niciodată. Pereții păreau să se închidă în jurul meu, iar aerul subțire m-a forțat să cobor pentru aer. M-am așezat lângă șemineul stins. Lemnele de foc, încă îngrămădite, dezvăluiau că cineva fusese acolo recent. Praful era prea fin pentru 3 ani de abandon. M-a făcut să mă înfior. Cineva se întorcea la cabană. Juliana. Sau doctorul care l-a îngrijit pe Ricardo în ultimele luni, de Renato, care m-a privit mereu într-un mod evaziv. Îndoiala mă roade. Poate că acea poveste nu s-a încheiat cu moartea lui. Poate că era încă în desfășurare și tocmai călcasem pe pământul lor. Am început să aud sunete afară, pași ușor pe potecă, scârțitul porții. Întregul meu corp a înghețat. Am stins lanterna și m-am ascuns în spatele cortinei. O umbră a trecut prin fața ferestrei. Am așteptat în tăcere, aproape fără suflare. Sunetul a dispărut și, câteva minute mai târziu, totul a revenit la liniște absolută. Asta mi-a confirmat suspiciunile. Cineva încă mai vizita acel loc și dacă cabana era refugiul îndrăgostiților, poate că era și punctul de întâlnire al secretelor mai întunecate. Înainte de a pleca, am lăsat totul exact așa cum l-am găsit. Am închis ușa încet, am șters urmele și am luat cu mine doar lucrurile esențiale, câteva fotografii, biletul cu numele Julianei și colierul de perle. Pe drumul de întoarcere, greutatea descoperirii m-a zdrobit. Nu mai eram doar o văduvă trădată, eram o femeie în pragul adevărului muritor. Când mașina a coborât muntele, soarele a răsărit timid în spatele munților.
Și în acel moment, am înțeles că zorii nu aduc întotdeauna lumină. Uneori, dezvăluie doar dimensiunea întunericului care a fost ascuns tot timpul. Înapoi acasă, m-am așezat la masă și am împrăștiat peste ea tot ce adusesem de la cabană: fotografiile, colierul, literele și biletul cu numele Julianei. La prima vedere, nimic nu părea mai mult decât o dovadă a unei trădări comune. Dar era un alt plic, ștampilat cu logo-ul unei companii de asigurări. Inima mi-a înghețat. Mi-am amintit că Ricardo comentase ceva despre asigurările de viață, dar nu dăduse niciodată detalii. Instinctiv, am deschis documentul și am început să-l citesc și acolo pământul a dispărut sub picioarele mele. Valoarea politicii a fost absurdă, 1.000.000 de reali. Dar ceea ce m-a făcut să-mi pierd respirația a fost numele scris în câmpul beneficiar: Juliana Alf Martins. Nora mea. Femeia care s-a prefăcut că mă consolează, care a spus că a suferit moartea socrului ei ca un tată. Am stat nemișcat câteva secunde, uitându-mă la litere ca și cum s-ar putea schimba singure. Nu s-au schimbat. A fost real. Și dintr-o dată, totul a început să aibă sens. Grija, prezența constantă, plânsul la privehi, totul avea un scop. Am simțit o greață adâncă. Mi-am amintit cum a insistat să aibă grijă de medicamentele lui Ricardo în ultimele luni. Mi-a spus că medicul mi-a recomandat o nouă doză, că nu trebuie să-mi fac griji. Acum, amintirea acestor cuvinte m-a ars pe dinăuntru. Boala lui a fost într-adevăr atât de rapidă. S-au accelerat cineva inevitabilul din interes. Gândul m-a făcut să sar în picioare, simțindu-mi inima bătând în gât. Am alergat în cameră și am luat cutia cu amintiri unde păstram documentele medicale. Am început să recitesc rețete, chitanțe de examen, tichete de spitalizare. În mai multe dintre ele, numele Julianei a apărut ca și responsabil tehnic. Un fior mi-a trecut pe șira spinării. Totul era în mâinile ei. Femeia pe care o luasem ca fiică părea acum centrul unei rețele care implica chiar și moartea soțului meu. M-am întors la plicul companiei de asigurări și am observat ceva și mai ciudat: data poliței. Contractul fusese încheiat cu 2 luni înainte de diagnosticul lui Ricardo. 2 luni. Cum ar putea prezice boala? Sau mai degrabă, cine a ajutat-o să prezică asta? Răspunsul părea prea evident pentru a fi spus cu voce tare. Numele care mi-a răsunat în minte a fost același pe care l-a menționat în spital: Dr. Renato. Oncologul de încredere. Cu fiecare rând citit, furia mea creștea. Era ca și cum fiecare document ar fi fost o lovitură, o nouă cicatrice. Eu, care credusem întotdeauna în bunătatea oamenilor, vedeam acum în fața mea portretul lăcomiei deghizat în afecțiune. Mi-am amintit de momentele în care Juliana m-a privit în ochi și mi-a spus: "Ei poți să-mi lași asta pe mine, soacră. Știu ce este mai bine pentru el." Nu știam că cel mai bun va avea un preț și o semnătură notarială. Cu mâinile tremurânde, am pus hârtiile înapoi în plic. Nu am plâns. Pentru prima dată, nu am plâns. Durerea a făcut loc la ceva mai rece, mai calculat. Un fel de luciditate care se naște doar atunci când sufletul obosește de suferință. Am știut că de atunci trebuie să merg cu grijă. Arătând slăbiciune, ar fi același lucru cu a-mi da viața în mâinile ei. În acea noapte, am scris în jurnalul meu: adevărul este mai mortal decât o travă. Dar acum, ea este cea care își va gusta propriul medicament. Și când am închis caietul, mi-am dat seama că nu era vorba doar de dreptate, ci de supraviețuire. Pentru că atunci când minciunile ucid, adevărul este singura armă rămasă. Zile întregi, am trăit ca și cum aș fi purtat foc în piept. Dovenile de asigurare, fotografiile și amintirile mi-au fost amestecate în minte ca un coșmar fără sfârșit. Dar ceea ce nu știam încă este că cea mai importantă piesă a acestui puzzle era pe cale să cadă în mâinile mele. În timp ce căutam din nou cutia de metal pe care o găsisem în cabană, mi-am dat seama că sub tavanul fals era ceva ascuns. Un caiet cu coperta neagră, acoperit cu piele și cu inițialele reame gravate de mana. Era jurnalul lui Ricardo. Întregul meu corp s-a cutremurat. M-am așezat pe podea și am deschis cu grijă prima pagină. Mirosul hârtiei vechi și mișcarea constantă a stiloului m-au transportat direct în trecut. La început,
Notele erau simple, date, întâlniri, reflecții. Dar pe măsură ce înainta, tonul cuvintelor s-a schimbat. Nu știu cât timp pot trăi sfâșiat între vinovăție și dorință. A scris el, Juliana este ca focul, încălzește și distruge. Fiecare propoziție m-a întrerupt. Iată, în fața ochilor mei, mărturisirea omului pe care am jurat să-l iubesc până la sfârșitul zilelor mele. El a descris cum a început implicarea, într-un mod de nevinovat, și în timpul vizitelor medicale. A vorbit despre singurătate, despre vanitatea rănită de vârstă și despre cum l-a făcut să se simtă ei din nou viu. Am tremurat. Nu știam ce mă durea mai mult, trădarea sau conștientizarea faptului că se îndrăgostise cu adevărat. Dar jurnalul nu era doar o scrisoare de dragoste. În curând, paginile au început să se întunece. A vorbit despre crize, șantaj, frică. Știe prea multe. Mi-a spus că dacă mă dau la o parte, va spune totul. Mai târziu, o propoziție m-a făcut să-mi pierd respirația. Îi bănuiesc că mă otrăvește încetul cu încetul. Medicamentele ei mă amețesc, obosit, fără putere. Ochii mă ardeau. Era Ricardo care cerea ajutor, deși întârziat, în cuvinte tăcute. Am continuat să citesc cu inima în bucăți. El a descris simptome ciudate a amețelii, slăbiciune, pierderi de memorie și a menționat că a vorbit cu Dr. Renato, același care, potrivit lui, a insistat să o păstreze pe Juliana ca îngrijitoare. Cred că sunt în asta împreună, a scris el, dar am nevoie de dovezi înainte de a acționa. Ultimele pagini erau pătate cu ceva întunecat, poate cafea, poate lacrimi. Scrisul de mână a devenit tremurat, iar propozițiile păreau să-și piardă logica. Ultima notă a fost scurtă și disperată. Și dacă nu mă trezesc mâine, Teresa, iartă-mă. Am făcut o greșeală, dar încearcă să înțeleg. Nu se va opri. Am închis jurnalul cu mâinile tremurânde. Greutatea celor cuvinte părea să zdrobească aerul din jurul meu. Ricardo ar fi putut să mă trădeze, dar a fost și o victimă a propriei ei ambiții. Era ca și cum ar fi încercat să mă avertizeze, chiar și după ce a murit. Am plâns în tăcere, nu pentru el, ci pentru toată dragostea distrusă. Acel caiet a fost mărturisirea și condamnarea noastră a tuturor. Fiecare rând a arătat cât de mult este capabilă inima umană să se piardă între dorință și regret. L-am iubit și m-a distrus, dar acum, pentru prima dată, nu mă mai simțeam victimă. Eram moștenitorul unui adevăr pe care nimeni altcineva nu-l putea șterge. Am închis jurnalul, am respirat adânc și m-am uitat pe fereastră. Vântul a suflat perdelele ca și cum ar fi adus un mesaj. Durerea m-a purificat, iar furia a făcut loc unei hotărâri aproape sacre. Dacă lui Ricardo i-ar fi fost frică să se confrunte cu acea femeie, eu nu aș fi fost. Pentru că, uneori, dreptatea vine în mâinile celor pe care soarta i-a lăsat în urmă. După ce am citit jurnalul, am știut că nu mai pot rămâne tăcut. Adevărul era acolo, în fața mea, pulsând ca o rană deschisă. Și cu cât reciteam mai mult acele pagini, cu atât simțeam mai mult că povestea nu se terminase încă. Ricardo lăsase urme, iar Juliana încă mergea liberă, zâmbind de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Am decis că a venit timpul să pun capăt acelui teatru. L-am sunat pe fiul meu, Carlos, și am spus o parte din ceea ce am descoperit. A fost în stare de șoc, dar mi-a promis că mă va însoți la cabană. Drumul părea mai întunecat ca niciodată. Cerul greu, ceața care acoperă copacii și o liniște mușcătoare care ne înconjoară. Am ajuns la Murg. Cabana era la fel sau aproape. Era o mașină parcată afară. Am recunoscut-o imediat. Era Julianei. Inima mi-a bătut cu putere. L-am rugat pe Carlos să aștepte mașină și să sune la poliție dacă se întâmplă ceva. Mi-am luat telefonul mobil și jurnalul lui Ricardo și am intrat încet. Ușa era întredeschisă. Mirosul de lavandă încă pătrundea în aer, dar acum se amesteca o altă aromă, ceva metalic, puternic, ca sângele și parfumul ieftin. Juliana era înăuntru, cu spatele întors, vorbind cu cineva. Am recunoscut vocea chiar înainte de a-l vedea, Dr. Renato. Vorbeau încet, tensionați, ca cineva care poartă un secret pe cale să se prăbușească. Eram ascuns în spatele scărilor, ascultând.
ai spus că asigurarea a fost rezolvată, a șoptit ea. Și este, a răspuns el, dar dacă această bătrână află, totul va merge pe scurgere. Inima mea părea să se oprească. Tonul de dispreț cu care vorbea despre mine mi-a făcut să fiarbă sângele. Mi-am scos telefonul mobil și am început să înregistrez discret. Cuvintele lor erau cuțite care tăiau masca inocenței pe care Juliana o purta ani de zile. Nu va găsi niciodată nimic, a spus doctorul, și nimeni nu ar crede o văduvă senilă. Atunci am greșit și scârția. Liniștea care a urmat a fost mortală. Juliana s-a întors încet, iar spaima de pe fața ei a fost atât de mare încât, pentru o secundă, nimeni nu a mai respirat. Teresa, i-a spus ea, cu vocea tremurândă. Ce faci aici? M-am uitat ferm la ea, ținând jurnalul în mână. Am venit să caut adevărul, i-am răspuns. Și se pare că l-am găsit. Renato a încercat să intervină, dar Carlos a intrat brusc, cu telefonul mobil în mână, transmițând totul în timp real poliției. Continuați să vorbiți, a spus el, și înregistrarea este gata. Juliana a pierdut controlul. A țipat, a plâns, a spus că este o minciună, dar confuzia nu a făcut decât să o condamne și mai mult. Mi-am păstrat privirea rece, fără niciun fior femeia pe care o cunoștea fragilă, amabilă, naivă rămăsese în urmă. Acum, cel care stătea în fața ei era cineva modelat de durere. În timp ce sirenele răsunau în depărtare, am văzut disperarea cuprinzându-i fața. A încercat să fugă, dar Carlos a ținut-o în brațe. Doctorul a rămas tăcut, palid, resemnat, de parcă ar fi știut deja soarta care l-aștepta. Câteva minute mai târziu, poliția a intrat, a adunat dovenile și a luat pe cei doi încătușați. Cu fiecare pas pe care îl făceau, simțeam greutatea trecutului ridicându-se de pe umerii mei. Dreptatea începea în sfârșit să respire. Am stat pe pragul ușii, uitându-mă la cabană pentru ultima dată. Acel loc, care fusese cândva sanctuarul minciunii, a devenit acum scena adevărului. Și în timp ce vântul sufla printre copaci, am simțit că Ricardo, undeva, se odihnește în sfârșit. Dar ecoul acelei nopți nu va fi redus la tăcere prea curând, pentru că adevărul, odată dezvăluit, nu se întoarce niciodată la tăcere. După acea noapte, mi-am dat seama că adevărul, atunci când iese la iveală, nu țipă, ci șoptește și distruge în tăcere. Poliția i-a luat pe Juliana și pe Renato, dar ceva în mine spunea că povestea nu s-a terminat încă. Investigația depindea de înregistrări și știam că va trebui să dovedesc fiecare cuvânt spus în cabană. Carlos, fiul meu, a petrecut zile întregi revizuind videoclipurile și sunetele pe care le-am înregistrat. Fiecare lor propoziție era o mărturisire deghizată, o frânghe care se strângea încet în jurul gâtului lor. Prima înregistrare a arătat-o clar pe Juliana spunând, și dacă află, pierdem totul. Apoi medicul a răspuns, și nu vă faceți griji, doza finală a intrat deja în vigoare. Aceste cuvinte au fost suficiente pentru a-i condamna. Dar Carlos a vrut să meargă mai departe. El a instalat o copie a fișierelor în cloud și a înmânat originalele autorităților. Totul a fost documentat cu acuratețe. Pentru prima dată, am simțit că nu mai suntem singuri, că adevărul are în sfârșit aliați. În zilele următoare, casa a devenit din nou straniu de liniștită. Sunetul pașilor Julianei nu mai răsuna pe coridoare, iar aerul părea mai ușor. Dar golul pe care l-a lăsat nu era cel al unei absențe, ci cel al unei otrave care începea în sfârșit să părăsească corpul. Am petrecut ore întregi uitându-mă pe fereastră, încercând să înțeleg în ce moment viața a devenit un labirint de minciuni. Poate că iubirea, atunci când este oarbă, ne face complici fără să ne dăm seama. Într-o zi, am primit un telefon de la delegatul responsabil de caz. Vocea lui era profundă și reținută, dar era un ton de respect. Doamnă Teresa, curajul tău a salvat mai multe vieți decât îți imaginezi. Înregistrările au dezvăluit ceva mai mare, nu a fost doar despre soțul ei. Inima mi-a bătut cu putere. El a explicat că Renato și Juliana au aplicat aceeași înșelătorie altor persoane, pacienți în vârstă, bărbați bogați și singuri, toți cu polițe de asigurare suspecte. Ricardo, fără să știe, a fost doar o altă victimă într-o serie de crime bine planificate. Am tăcut câteva secunde.
Lumea părea să se învârtă încet. Toate acestea, cinele, excursiile, cabana făceau parte dintr-o rețea criminală de seducție și moarte. Am simțit furie, desigur, dar și milă. Îmi pare rău pentru Ricardo, pentru că s-a lăsat înșelat. Îmi pare rău pentru mine, că am crezut atât de mult. Îmi pare rău pentru Juliana, pentru că și-a vândut sufletul în schimbul unor bani pe care nu i-ar fi văzut niciodată. A fost dreptatea divină, venind cu precizia care le lipsește adesea oamenilor. Carlos și cu mine am fost chemați să dăm noi declarații. Și-a păstrat calmul, dar am putut vedea în ochii lui durerea de a realiza că femeia care îi împărțea patul era o criminală. Iubirea, atunci când este amestecată cu rușinea, creează o tăcere care doare mai mult decât orice cuvânt. L-am îmbrățișat și am spus, nu purta greșeala ei. Răul pe care l-a făcut nu este oglinda ei. Doar a dat din cap, cu ochii în lacrimi, și acolo mi-am dat seama că iertarea este și o formă de dreptate. În acea noapte, când știrile au arătat cazul, cabana a apărut în imagini. Reporterul a vorbit despre refugiul îndrăgostiților, e ca fiind centrul unui scandal polițist. Am privit în tăcere, stând în fotoliul care i-a aparținut cândva lui Ricardo. Am simțit lacrimile curgând, dar erau diferite, nu de durere, ci de eliberare. A fost sfârșitul deghizării, începutul unei noi vieți. Înainte de a merge la culcare, i-am deschis jurnalul încă o dată. Ultimele cuvinte spuneau, dacă dragostea este greșeala mea, adevărul să fie răscumpărarea mea. Am închis caietul, am stins lumina și am șoptit, i-ai fost iertat, Ricardo. Dar acum, ea este cea care trebuie să mărturisească. Când au sosit rezultatele examinării medico-legale, întregul meu corp mi-a tremurat. Știam că vor găsi ceva, dar nu eram pregătit să aud fiecare detaliu. Delegatul a venit personal la mine acasă, însoțit de o femeie de la parchet. M-au rugat să mă așez. Aerul părea greu, iar ceasul din cameră marca exact aceeași oră în care Ricardo a murit cu 3 ani mai devreme. Dona Teresa, a început el, soțul tău nu a murit de cancer. A fost otrăvit. Cuvintele au răsunat ca un tunet. Pentru o clipă, am crezut că pământul a dispărut. Otrava fusese administrată încet, amestecată cu medicamentele prescrise de Renato, cu complicitatea directă a Julianei. Examinarea medico-legală a găsit urme de substanțe chimice în probele depozitate în laborator și în flacoanele vechi pe care le folosea Ricardo. Dovezile au fost incontestabile. Mi-am dus mâna la gură, încercând să stăpânesc un țipăt care părea să vină dintr-o altă viață. Știau ce fac, a explicat șeful. Au planificat totul. Asigurarea, tratamentul, până la moartea lui. Fiecare cuvânt era o înjunghiere. Femeia de lângă el i-a întins mâna, dar am dat din cap. Lacrimile au venit fierbinți, arzând. Nu de slăbiciune, ci de indignare. Tot ce am experimentat, fiecare zâmbet, fiecare gest de grijă, a fost o punere în scenă crudă. Ricardo a murit crezând că este bolnav, fără să-și închipui că adevărata boală este dragostea coruptă a celor care pretindeau că au grijă de el. În zilele următoare, am experimentat un nou doliu, doliul pentru adevăr. Pentru că a afla ce s-a întâmplat cu adevărat nu aduce ușurare imediată. Aduce o greutate, un amestec de furie și impotență. Am petrecut ore întregi încuiată în camera mea, recitindu-i jurnalul, încercând să iert, încercând să înțeleg. De ce nu mi-ai spus? De ce ai avut încredere în ea până la sfârșit? Uneori cred că iubirea ne orbește intenționat, doar pentru ca inima să învețe prețul inocenței în cel mai dureros mod. Charles a fost și el devastat. L-am găsit în curtea din spate, plângând singur. Mamă, cum a putut face asta? A fost ca un tată pentru ea. L-am îmbrățișat și împreună am stat în tăcere, ascultând vântul suflând printre copaci. Iertarea părea un cuvânt prea îndepărtat în acel moment. Dar știam că, cumva, trebuie să mergem mai departe pentru Ricardo, pentru Pedro, pentru noi. Pentru că dacă răul distruge, adevărul reconstruiește. Și în acel moment, am decis că reconstrucția noastră va începe cu tăcerea demnității. Câteva zile mai târziu, am primit vizita avocatului care avea grijă de bunurile familiei. El a dus o copie a testamentului și un nou document atașat de instanță,
anularea asigurării de viață și transferul bunurilor lui Ricardo către mine și Carlos. Ai câștigat, dona Teresa, a spus el, dar nu am zâmbit. Pentru că în acea victorie nu a fost bucurie, doar justiție întârziată. Legea poate pedepsi corpul, dar conștiința este singura instanță care nu-și închide niciodată hotărârile. Juliana și Renato au fost acuzați oficial de omor intenționat și fraudă financiară. Am fost prezent la ședință. S-a uitat la mine o singură dată și în acea privire nu am văzut niciun regret, doar frică. Aceeași frică pe care am simțit-o cândva, acum reflectată în ochii celor care credeau că nu vor fi prinși niciodată. Când judecătorul a anunțat sentința, o tăcere a cuprins camera. Am închis ochii și am respirat adânc. Dreptatea umană, chiar imperfectă, și-a făcut partea. În acea noapte, m-am întors singur la cabană, pentru ultima dată. Am luat jurnalul lui Ricardo cu mine și l-am lăsat pe șemineu. Am aprins o lumânare și am privit flacăra dansând. Am simțit vântul rece intrând prin crăpături, dar nu mi-a fost frică. Acum te poți odihni, am șoptit. Adevărul te-a eliberat și m-a eliberat și pe mine. Am plecat de acolo în pace. Și pentru prima dată după ani de zile, liniștea munților nu a stricat, suna ca un amin. Oricât de mult s-a făcut dreptate, nimic nu m-a pregătit pentru durerea care avea să vină mai târziu. Să explic totul lui Pedro. Era doar un copil când s-a întâmplat totul, dar înțelegea deja suficient pentru a simți greutatea absenței. Timp de 3 ani, a crezut că bunicul său a murit de o boală teribilă și că mama sa este o femeie puternică, demnă de admirație. Acum, lumea lui era pe cale să se destrame. A trebuit să aleg între a proteja sau a elibera și am descoperit că uneori dragostea adevărată doare pentru că spune adevărul. Am așteptat momentul potrivit. Stătea în grădină, jucându-se cu câinele, când m-am apropiat. Soarele îi bătea ușor părul și, pentru o clipă, am văzut în trăsăturile lui reflexia lui Ricardo aceiași ochi curioși, același zâmbet reținut. M-am așezat lângă el și l-am întrebat dacă își amintește de bunicul său. Îmi amintesc, bunică. Întotdeauna a spus că sunt curajos. Aceste cuvinte m-au traversat. Am respirat adânc și am spus că bunicul a plecat din cauza ceva foarte nedrept, ceva care acum era reparat. A tăcut. Copiii au un tip de înțelepciune pe care o subestimăm. Nu a cerut detalii, doar s-a uitat la mine și a spus, deci a fost mami? Mi s-a frânt inima. Am vrut să mint, dar nu am putut. Am clătinat din cap. Și-a coborât ochii și a rămas acolo, liniștit, minute lungi. Fără plâns, fără țipete, doar acea tăcere grea, genul de tăcere care nu se potrivește cu niciun cuvânt. În zilele următoare, Pedro a început să se retragă. S-a oprit din joc, a dormit prost și a evitat să se uite la camera mamei sale. Uneori se trezea în miezul nopții și se culca cu mine. L-am îmbrățișat și am spus că totul este în regulă, deși știam că nu este. A fost un fel de durere care nu are remediu, durere pentru cineva care este încă în viață. Am văzut în el aceeași rană pe care am simțit-o cândva în mine, sentimentul de a fi fost înșelat de cei care îl iubesc cel mai mult. Carlos a încercat să rămână puternic, dar am văzut în ochii lui teama de a-și pierde fiul din cauza unei traume. L-am dus pe Pedro la un psiholog pentru copii, o femeie dulce care l-a ascultat cu răbdare. Treptat, a început să vorbească. A spus că este supărat, dar și tânjesc. Că nu înțelegea cum cineva poate fi bun și rău în același timp. Și atunci mi-am dat seama că înțelepciunea copilăriei este sămânța vindecării, el nu voia răzbunare, voia înțelegere. Într-o noapte, în timp ce el doarmea, m-a întrebat, bunica, bunicul ar ierta-o pe mami? Am rămas fără răspuns. Întrebarea lui m-a urmărit săptămâni întregi. Poate că da, m-am gândit. Ricardo, cu toate greșelile sale, a fost un om bâlând la inimă. Dar iertarea, mi-am dat seama, nu este un dar pe care îl dăm celor care au făcut o greșeală, este povara pe care nu reușim să o purtăm. Și Pedro a învățat asta înainte de a înțelege ce este viața. Timpul a trecut și a început să deseneze. Caietele lor erau pline de munți, cabane, oameni zâmbind. Într-o zi, mi-a arătat un desen cu 3 figuri, un bărbat, o femeie și un copil ținându-se de mână. Suntem noi în rai,
Bunică, a spus el, am zâmbit, încercând să mă ascund lacrimile. În simplitatea acelei replici, m-a învățat ceea ce durerea nu a realizat încă, că iubirea nu moare, ci doar își schimbă forma. De atunci, mi-am promis că voi transforma acea tragedie în învățare. Petru nu avea să crească cu ură, ci cu conștiință. Pentru că adevărul poate răni, dar adevărul este cel care modelează personajul. Și într-o zi, când era adult, am vrut să se uite în urmă și să spună: bunica mea m-a învățat că dragostea și dreptatea merg împreună, chiar și atunci când lumea încearcă să le sfâșie. Tocmai când credeam că nimic altceva nu mă poate surprinde, am primit un telefon neașteptat de la secția de poliție. Era șeful poliției. Vocea lui suna serioasă, dar era ceva ciudat în tonul său. Doamna Teresa, Juliana vrea să vorbească cu tine. Pentru o clipă, pământul părea să dispară de sub picioarele mele. O parte din mine a vrut să închidă imediat, dar o altă parte, cea care încă încerca să înțeleagă și de ce totul, m-a făcut să spun da. 2 zile mai târziu, stăteam în fața penitenciarului pentru femei, cu inima înfundată, încercând să controlez amintirile care se tot întorceau. Poarta de fier s-a închis în spatele meu cu un sunet metalic care mi-a răsunat în suflet. Am fost condus într-o cameră rece, cu pereți gri și o masă simplă în centru. Juliana a intrat încătușată, mai slabă, cu fața palidă și ochii scufundați. Chiar și așa, era încă ceva înfat în ea, ca și cum ar fi încercat să mențină aparența de control. Când ochii noștri s-au întâlnit, timpul părea să se oprească. A respirat adânc, a aitat și a spus cu o voce răgușită: "Și nu mai pot suporta asta singură." Pentru câteva secunde, liniștea a fost absolută. Doar am privit-o. Juliana și-a lăsat capul în jos și a început să vorbească. El a spus că totul a început ca un plan de răzbunare, dar că a scăpat de sub control. I-a spus că Ricardo s-a îndrăgostit de ea și că la început a crezut că este îndrăgostit. Dar, în propriile sale cuvinte, dragostea a devenit monedă. I-a mărturisit că Renato a văzut în boala sa o oportunitate și că ea, orbită de ambiție, a acceptat să participe. Dar nu a fost doar atât. A continuat ea, plângând. Ricardo a aflat ce făceam eu și Renato. A vrut să se predea poliției, iar eu am intrat în panică. Lacrimile îi curgeau pe față, dar nu simțeam milă, simțeam un amestec de repulsie și ușurare. Era ca și cum fiecare cuvânt al ei ar fi fost o cheie care deschidea porțile iadului pe care ea însă și le-a creat. "Nu am vrut să-l omor," a spus el între suspine. "Dar Renato a spus că dacă va vorbi, voi fi următoarea. Deci, am lăsat să se întâmple. Am închis ochii și am respirat adânc. Camera părea să se învârtă. A continuat să vorbească, mărturisind detalii care i-au strâns inima. Dar cel mai rău lucru, a spus el, este că aceasta nu a fost prima crimă." M-am uitat la ea în tăcere. "Ce vrei să spui prin asta?" i-am întrebat. Ea a aitat, s-a uitat la mine cu un amestec de frică și disperare și a șoptit: "E fratele lui, George. A murit și el de dragul meu." Aerul a dispărut din plămânii mei. Mi-am amintit bine de George, un om bun, generos, care l-a ajutat întotdeauna pe Ricardo cu afacerea familiei. Murise într-un accident de mașină cu ani în urmă și nimeni nu bănuia nimic. Juliana a mărturisit că George a aflat despre o parte din implicarea ei cu medicul și a amenințat că va expune totul. "Am vrut doar să-l sperii," a spus el, dar Renato a mers prea departe. Fiecare cuvânt era o nouă deschidere a rănii. Am simțit că îmi transpiră mâinile, inima îmi bate cu putere. I-a spus că a purtat această greutate de ani de zile și că, de la arestarea sa, a auzit vocea lui Ricardo în vise, cerându-i să spună totul. "Știu că nu merit iertare," a murmurat el, dar trebuia să scot asta din mine. Am rămas nemișcat, uitându-mă la ea nu cu ură, ci cu o seninătate pe care nici măcar eu nu știam că o am. Înainte de a pleca, m-am ridicat încet și am spus o singură propoziție: "Adevărul te-a eliberat, dar nu te-a absolvit." Și când ușile de fier s-au închis în spatele meu, am simțit că această întâlnire nu era sfârșitul, era doar începutul a ceva și mai întunecat care urma să fie dezvăluit. Am ieșit din închisoare cu un corp greu și o minte învolburată. Juliana mărturisise mai mult decât mi-aș fi putut imagina, dar o frază îmi venea în minte: "Eu nu eram singură."
Mi-am petrecut noaptea treaz, răsfoi în jurnalul lui Ricardo, încercând să găsesc indicii care să lege totul. Și apoi, în ultimele pagini, mi-am dat seama de ceva care nu avea sens înainte. Într-una din ultimele note, a menționat numele unei persoane pe care până atunci o considerasem irelevantă, Adriana. Adriana era nepoata lui Ricardo, fiica lui George, același frate a cărui moarte știam acum că nu a fost un accident. Întotdeauna am considerat-o o fată dulce și studioasă, care venea din când în când să ne viziteze. Ea și Juliana erau foarte apropiate, aproape ca niște surori. Mi-am amintit de mai multe ocazii în care cei doi șopteau împreună în timpul cinei de familie. La acea vreme, am crezut că este doar complicitate feminină. Astăzi, îmi dau seama că poate a fost o conspirație. În jurnal, Ricardo a scris ceva care acum suna ca un semn. Adriana știe mai multe decât pare. Trebuie să înțeleg de ce parte este. Aceste cuvinte m-au făcut să îngheț. Dacă George ar fi murit din cauza Julianei, iar Adriana ar fi fost fiica lui. Deci, ce-ar fi ținut-o aproape de ea? Răspunsul a venit ca un trăsnet. Răzbunarea și lăcomia merg mână în mână. Poate că Adriana a decis să continue munca tatălui ei sau să profite de secretul pe care l-a descoperit. A doua zi dimineață, m-am dus la avocatul familiei. Am cerut să revizuiesc vechile înregistrări ale companiilor și conturile bancare ale lui Ricardo și George. Ceea ce am descoperit a fost îngrozitor. La scurt timp după moartea lui George, a fost făcut un transfer considerabil într-un cont pe numele Adrianei. Și cel mai curios, semnătura documentului bancar a fost validată de Juliana. Legătura dintre ele a fost confirmată. Am alergat să-i spun lui Carlos. A tăcut mult timp, apoi a spus ceva care mi-a făcut pielea de găină. Mamă. Adriana m-a sunat săptămâna trecută. Inima mi-a bătut cu putere. Ce a vrut ea? Am întrebat. A spus că vrea să vorbească, că știe lucruri care ar putea schimba totul. Mi-a fost fric. Am observat că se mișca, probabil încercând să se protejeze acum că castelul minciunilor se prăbușea. În următoarele câteva zile, am început să primesc mesaje ciudate, fără expeditor, fără semnătură. Expresii libere, precum "nu știi ce ascundea" și "nu s-a terminat totul". La început, am crezut că este un fel de farsă, dar unul dintre mesaje avea o fotografie. Cabana, noaptea, cu o lumină aprinsă înăuntru. Am simțit că îmi curge sângele rece. Adriana era acolo. Cumva, acel loc a rămas epicentrul iadului nostru. Carlos a vrut să sune la poliție, dar am cerut calm. Aveam nevoie de dovezi, nu doar de suspiciuni. Am decis să merg din nou la cabană, dar de data aceasta nu singur. Carlos a insistat să mă însoțească și împreună am urmat drumul de munte, sub o burniță fină care părea să anunțe ceva întunecat. Știam că această călătorie va fi diferită. Cu fiecare întoarcere, aerul părea mai dens, iar sentimentul că ceva groaznic era pe cale să se întâmple mă urmărea ca umbră. Când am ajuns, poarta era deschisă. Lumina verandei pâlpâi, iar sunetul vântului făcu să trântească ferestrele. Am simțit că inima mea se accelerează și o voce interioară a șoptit. Și adevărul nu s-a terminat încă de dezvăluit. Și în adâncul sufletului, știam că prezența Adrianei în acel loc însemna că ciclul trădării era încă în desfășurare. Și eram pe cale să-l înfrunt direct. În acea noapte, telefonul a sunat la scurt timp după 10. Stăteam în sufragerie, revizuind mesajele misterioase pe care le primisem, când am auzit sunetul insistent. La celălalt capăt al liniei, vocea lui Carlos a devenit tremurândă, aproape de nerecunoscut. Mamă! Pedro a dispărut. Am simțit lumea învârtindu-se. Picioarele mi-au slăbit și telefonul mobil aproape că mi-a alunecat din mâini. El a explicat că băiatul a ieșit să se joace în curtea din spate și nu s-a mai întors. Poarta era întredeschisă, iar pe podea avea un bilet. Dacă vrei să-ți vezi nepotul din nou, du-te singur la cabană. Pentru o clipă, am rămas fără suflare. Sunetul ploii care bătea pe ferestre se amesteca cu ecoul acelor cuvinte. Cabană. Același loc unde totul a început și, se pare, unde se va termina totul. Am sunat la poliție, dar am închis înainte să răspundă. Știam că, dacă făceam asta,
îl puteam pune pe Pedro în pericol. Inima ei spunea că este Adriana. Nimeni altcineva nu ar avea motive atât de personale să mă lovească. Era fiica lui George, femeia care crescuse sub greutatea răzbunării și acum voia să mă facă să plătesc pentru păcatele pe care nu le-am comis. Am luat mașina fără să mă gândesc de 2 ori. Drumul de munte părea mai întunecat ca niciodată, acoperit de o ceață groasă. Frica mi s-a strâns în piept, dar dragostea pentru Peter era mai puternică decât orice teroare. Fiecare întoarcere părea să-i șoptească numele. L-am văzut în fiecare amintire, zâmbetul timid, ochii strălucitori când am auzit poveștile bunicului său. Stai acolo, îngerul meu, am murmurat, în timp ce conduceam cu mâinile tremurătoare pe volan. Când am ajuns la cabană, peisajul era demn de un coșmar. Luminile au clipit, ușa era întredeschisă și, în aer, se simțea miros de kerosen. Am intrat încet, chemându-le pe Peter, dar singurul răspuns a fost crăparea lemnului de sub picioarele mele. În mijlocul camerei era un scaun căzut, o frânghie pe podea și o eșarfă pentru copii, aceeași pe care o purta la școală. Inima mea aproape că s-a oprit. I-am strigat numele, dar sunetul s-a pierdut în imensitatea rece a munților. Dintr-o dată, am auzit pași în spatele meu. M-am întors și iată-o pe Adriana. Fața palidă, ochii roșii, gâfâitul. A durat mult timp, mătușă Tereza, spuse el cu un zâmbet strâmb. Am crezut că nu am curaj. Furia din vocea lui s-a amestecat cu durerea. Ea ținea un mic crucifix în mâini și continuă. Și tatăl meu a murit singur din cauza ta. Acum vei înțelege ce înseamnă să pierzi totul. Sclipirea nebună din ochii lui m-a făcut să mă retrag un pas, dar mi-am păstrat privirea nemișcată. Adriana, unde este Pedro? Am întrebat, încercând să rămân calm. Ea a râs, un râs amar, aproape copilăresc. Este în siguranță deocamdată. Dar depinde de tine. Aceste cuvinte mi-au înghețat sângele. Am încercat să mă apropii, dar ea a îndreptat o armă tremurând. Nu mai face pasul. Sunetul vântului ulător de afară părea să însoțească tensiunea care cuprindea aerul. Știam că orice mișcare greșită l-ar putea costa viața pe nepotul meu. M-am uitat în jur și mi-am dat seama ceva. Jurnalul lui Ricardo era încă pe șemineu. Adriana l-a văzut și ea. De ce asta ai vrut? I-am întrebat. Să dovedească că merită să moară? Iainta. Vreau ca lumea să știe cine a fost cu adevărat. I-a strigat el, furia m-a cuprins, dar am respirat adânc. Și ce ești, Adriana? Un justițiar. Sau doar reflectarea urii care a distrus familia? A tremurat și, pentru o clipă, am văzut-o pe fata speriată care a căutat odată dragostea și a găsit doar abandon. Înainte ca ea să poată răspunde, am auzit un geamăt venind din camera din fundal. Era Pedro. Corpul meu a reacționat înaintea minții. Am alergat spre sunet, auzind sunetul unei împușcături în spatele meu. Zgomotul răsună ca un tunet pe pereții cabanei. Soarta m-a târât înapoi în acel loc, iar acum, între frică și iubire, știam, fie mi-am salvat nepotul, fie am murit încercând. Sunetul focurilor de armă răsună prin munți, străpungând liniștea ca o propoziție. Am simțit vântul rece invadând cabana, amestecându-se cu mirosul de praf de pușcă. Inima îmi bătea atât de repede încât abia îmi puteam auzi pași. Am alergat în cameră și l-am găsit pe Pedro legat, dar în viață, cu ochii mari de frică. Bunică, i-a strigat el, am îngenunchiat. Am dezlegat frânghiile cu mâinile tremurătoare și l-am îmbrățișat strâns. Totul va fi bine, iubirea mea. Bunica este aici. Dar știam că nu eram. Adriana era încă înarmată și furioasă. Înainte să pot reacționa, a apărut la ușă. Privirea ei era pură disperare. Nu înțelegi, Teresa. A meritat-o. Ați meritat cu toții, i-a strigat el, cu arma îndreptată în direcția noastră. M-am așezat în fața lui Peter, cu tot corpul tremurând, dar ferm. Nu există dreptate în ură, Adriana. Doar și mai multă durere. Ezit o secundă și în acel moment Pedro, într-un act impulsiv, aruncă o vază de perete, distragând-o atenția.
Am profitat de moment să o împing și să alerg spre ieșire. Am plecat pe ușa din spate, alergând de-a lungul potecii prin pădure. Pământul era ud, iar sunetul ploii se amesteca cu pași grăbiți. Am auzit-o pe Adriana venind chiar în spate, țipând lucruri deconectate, cuvinte de răzbunare și durere. Fiecare foc de armă pe care l-a tras răsuna printre copaci ca un tunet. L-am apucat pe Pedro de mână și l-am tras, gâfind, în timp ce întunericul părea să ne înghită. Frunzele umede se lipeau de haine, iar frigul ardea pielea, dar nimic nu mă oprea. Am ajuns la un mic canion. Terenul era abrupt, alunecos, iar ceața împiedica vederea dincolo de câțiva metri. Am simțit că disperarea mă copăleșește. Bunica, mi-e frică, a șoptit el și eu sunt. Iubirea mea, i-am răspuns. Dar curajul înseamnă să mergi mai departe chiar și cu frică. În spatele nostru, Adriana s-a apropiat, gâfind, cu ochii nebuniți. Nimeni nu va mai lua nimic de la mine, i-a strigat el, ridicând din nou arma. Atunci a început să se apropie sunetul sirenelor. Luminile albastre taie întunericul. Poliția a urmărit telefonul mobil al lui Carlos, care a reușit să localizeze semnalul mașinii mele. Adriana s-a uitat la lumini și a început să plângă. O să mă ia, așa cum au luat-o pe ea, spuse el, pe un ton aproape copilăresc. Arma îi tremura în mâini. Am făcut un pas înainte, încet. S-a terminat, Adriana. Nimeni nu depășește durerea fugind de ea. Pentru o clipă, am crezut că se va împușca. Dar țipătul unui polițist care se apropia a făcut-o să-și lase arma și să se prăbușească la pământ, plângând. Doi agenți au alergat și au imobilizat-o. Pedro plângea, agățându-se de picioarele mele. Stăteam acolo, uitându-mă la această femeie, un portret viu al distrugerii provocate de răzbunare. A promis că totul va fi diferit. A repetat ea din nou și din nou. Nu știam dacă să vorbesc despre Renato, Ricardo sau propriul său tată. Poate toată lumea. Ploaia s-a îngroșat, iar cabana din spatele nostru arăta ca umbră îndepărtată. Șeful poliției s-a apropiat, mi-a pus mâna pe umăr și mi-a spus: "Ei s-a terminat, Dona Teresa." Dar știam că nu există un sfârșit real pentru astfel de poveste. Durerea poate fi ținută sub control, dar niciodată ștearsă complet. L-am îmbrățișat strâns pe Pedro și m-am uitat la cerul înnorat. Norii s-au despărțit încet, dezvăluind o stea singuratică, poate un semn că chiar și în cele mai întunecate nopți există încă urmă de lumină. Ne-am întors acasă în tăcere. Pedro a dormit în poala mea, epuizat. L-am urmărit și mi-am promis că acest ciclu se va termina aici. Niciun secret, nicio minciună, nicio moștenire nu ar valora mai mult decât pacea. Pentru că am învățat, pe calea cea mai grea, că adevărul nu distruge, eliberează. Dar mai întâi, doare. După acea noapte în pădure, viața nu a mai fost la fel și, într-un fel, din fericire. S-a făcut dreptate, dar prețul a fost prea mare. Adriana a fost condamnată și dusă la un spital de psihiatrie. Juliana era încă în închisoare, iar Renato aștepta să fie judecat într-un penitenciar de maximă securitate. Fiecare, în felul său, a plătit pentru ceea ce a semănat. Dar pentru mine și Carlos, adevărata provocare a început acum, să învățăm să trăim după durere. Săptămâni întregi, casa a fost cufundată în tăcere. Pereții păreau să păstreze ecourile a ceea ce am experimentat. Uneori mă trezeam noaptea și credeam că sunt încă în acea cabană, auzind sunetul ploii lovind acoperișul. Trauma a lăsat cicatrici invizibile, dar și o nouă forță, puterea celor care au supraviețuit imposibilului. Carlos a cufundat în muncă, încercând să-și ocupe mintea. Și Petru, încetul cu încetul, a început să zâmbească din nou. Fiecare râs al lui era o reamintire că viața încă mai putea înflori. Într-o zi, m-am așezat pe verandă cu o ceașcă de cafea și am observat ceva simplu, dar profund. Aerul era ușor. Vântul nu mai părea să poarte amintiri, iar mirosul de flori din grădină revenise. În acel moment am înțeles adevăratul sens al cuvântului vindecare. Nu uită, este să privești în urmă și să nu mai simți greutatea urii. Durerea nu dispare, ci se transformă în înțelepciune. Și eu, pentru prima dată, mi-am permis să respir fără vină. Carlos a întâlnit o femeie pe nume Elisa,
o asistentă medicală la spitalul unde Pedro era în terapie. Avea o manieră calmă, o privire blândă și o credință care părea să îmbrățișeze pe toți cei din jur. Treptat, a devenit parte din rutina noastră. Și, într-un mod discret, a adus culoare zilelor gri. Să-l văd pe fiul meu zâmbind din nou, după atâta timp, a fost ca și cum am privit soarele răsărind după o furtună nesfârșită. Pedro, la rândul său, s-a atașat de scris. A început să scrie povestiri scurte despre curaj și iertare. El a spus că a fost modul pe care l-a găsit pentru a-i vindeca inima. Când mi-a arătat primul caiet, cu litere tremurătoare și desene colorate, am plâns. Pentru că mi-am dat seama că, fără să-mi dau seama, el a transformat trecutul în artă și durerea în scop. Uneori, puritatea copiilor este miracolul pe care adulții își petrec viața încercând să-l redescopere. Cu timpul, m-am întors la biserica din cartier. Acolo am găsit pace în tăcere și putere în rugăciuni. Am învățat că dreptatea divină nu se grăbește, dar nu eșuează niciodată. Uitându-mă la tot ce am experimentat, mi-am dat seama că nu am pierdut, am fost șlefuită. Viața, cu toate tragediile ei, m-a învățat că iertarea nu este slăbiciune, este cel mai curajos mod de a merge mai departe. Într-o dimineață, am primit o scrisoare de la instanță care mi informa că cazul a fost închis oficial. Am citit documentul calm și, la sfârșit, am scris o singură propoziție în partea de jos. Și adevărul a învins. Apoi am închis dosarul și l-am pus în spatele unui sertar. Nu din uitare, ci din recunoștință. Pentru că, în sfârșit, trecutul își găsise locul în spatele meu. În aceeași zi, soarele apunea cu o frumusețe pe care nu o mai văzusem de mult timp. Am stat în curtea din spate cu Pedro lângă mine și m-a întrebat: "Ibunica, mai există dragostea?" Am zâmbit și am răspuns: "Da, dragă. Există la cei care aleg să o ia de la capăt." Și în acel apus auriu, mi-am dat seama că sfârșitul durerii este doar începutul păcii. Anii au trecut și Peter a crescut sub ochii mei ca unul care înflorește după o iarnă lungă. Acel băiat care cândva plângea în tăcere, vorbe acum cu înțelepciune peste vârsta lui. A devenit un tânăr senin, cu o privire adâncă și o inimă curioasă. De la o vârstă fragedă, a arătat interes pentru înțelegerea minții umane, poate pentru că a învățat, în copilărie, cât de multă durere și dragoste merg mână în mână. Într-o zi, mi-a spus: "Bunică, vreau să ajut oamenii să nu se piardă în propria tristețe." Și așa a decis să studieze psihologia. Am privit cu mândrie calea pe care a ales să urmeze. În timpul facultății, Pedro a început să participe la grupuri de sprijin pentru copii care și-au pierdut membrii familiei într-un mod traumatizant. Nu a vorbit despre propria poveste, dar felul său de inspira încredere. Mulți au spus că atunci când vorbea, părea că inima lui cunoștea deja abisul și totuși știa cum să indice calea de ieșire. A fost darul care s-a născut din durere transformată în compasiune. Îmi amintesc ziua absolvirii. A urcat pe scenă cu un zâmbet senin și, în discursul său, a menționat ceva care m-a făcut să plâng. Vrănile nu definesc cine suntem, dar ceea ce facem cu ele definește cine devenim. Publicul a ovaționat în picioare. În acel moment, am simțit că și Ricardo, oriunde s-ar afla, îl asculta. Și m-am gândit: răscumpărarea istoriei noastre a venit prin el. Pedro nu a vrut niciodată să ascundă trecutul. Cu timpul, a început să scrie despre el nu pentru a expune, ci pentru a vindeca. Prima sa carte a fost despre iertare, rezistență și puterea adevărului. Mi-a dedicat-o, cu o frază simplă: "E bunica mea, care m-a învățat că dreptatea fără iubire devine răzbunare." Când am citit-o, am plâns din nou, dar de data aceasta de recunoștință. Pentru că mi-am dat seama că tot ceea ce am experimentat nu a fost în zadar. Interviurile, invitațiile la prelegeri, recunoașterea. Totul a venit natural, fără ca el să caute faima. Pedro a devenit o referință în subiecte de depășire și sănătate emoțională. Uneori spunea că fiecare persoană care l-asculta era ca o piesă care se potrivea în puzzle-ul care a sfâșiat cândva familia noastră. Și știam că avea dreptate. Pentru că fiecare cuvânt de dragoste rostit în prezent este o cerere de iertare din trecut. Într-o după-amiază, ne plimbam prin grădină când m-a întrebat: "Bunică, ai iertat vreodată complet?"
M-am gândit o clipă și am răspuns. Nu știu dacă iertarea este un punct de sosire, Peter. Cred că este o cale pe care alegem să mergem în fiecare zi. El a zâmbit și a spus, atunci suntem pe aceeași cale. Aceste cuvinte mi-au fost întipărite în suflet. Astăzi, când mă uit la ea, văd reflectarea a tot ceea ce a supraviețuit în noi și a tot ceea ce a ronăscut. El este dovada vie că generațiile nu trebuie să repete durerile strămoșilor lor. Sângele poartă amintiri, dar spiritul poartă alegerile. Și Petru a ales să fie lumină acolo unde fusese umbră înainte. Uneori, noaptea, încă deschid jurnalul lui Ricardo. Paginile vechi, deja îngălbenite, acum nu mai doare. Îmi amintesc de unde venim și cât de departe am ajuns. Închid cartea și vă mulțumesc în tăcere. Pentru că adevărata moștenire pe care o lăsăm în lume nu este ceea ce avem, este ceea ce vindecăm. Iar Petru, cu sufletul său bâlând, ne-a vindecat numele de familie. Astăzi, când mă uit în urmă, îmi dau seama că fiecare durere, fiecare pierdere și fiecare revelație făceau parte dintr-un plan mai mare. Viața nu m-a scutit de suferință, dar mi-a dat privilegiul de a vedea adevărul triumfând. Multă vreme, am crezut că dreptatea și răzbunarea sunt același lucru. Am aflat că nu. Răzbunarea distruge în tăcere, dreptatea te eliberează chiar și atunci când vine târziu. A trebuit să trec prin foc pentru a înțelege că iubirea nu este sinonimă cu orbirea, ci cu curajul de a vedea. Sunt zile în care încă mă amintesc de Ricardo, nu ca de omul care m-a trădat, ci de omul care, chiar a pierdut, a încercat să mă protejeze în cele din urmă. Paginile jurnalului său nu mai sunt rănite, sunt mărturii. Fiecare rând scris cu vinovăție s-a transformat în învățare. Pentru că, în cele din urmă, cu toții facem greșeli, dar puțini au șansa să observe. Și poate că această poveste a fost mai puțin despre pedeapsă și mai mult despre mântuire. De-a lungul timpului, am învățat să iert chiar și ceea ce părea de neiertat. Nu din cauza slăbiciunii, ci pentru că iertarea este singurul medicament care nu-i otrăvește pe cei care o iau. Am văzut ura consumând vieți, distrugând case, ștergând zâmbete. Și am decis că cu mine va fi diferit. Am ales să trăiesc ușor, să trăiesc liber. Astăzi, pacea care locuiește în această casă nu a venit din absența trecutului, ci din acceptarea acestuia. Cabana din munți încă există. Un nou cuplu a cumpărat terenul, a renovat totul și l-a transformat într-un han. Uneori mă gândesc să-l vizitez, dar nu o fac niciodată. Prefer să mă amintesc sunetul vântului printre copaci, mirosul de lavandă și sentimentul de rămas bun care a rămas în acel loc trecutul este o carte care ar trebui închisă cu respect, nu cu furie. Pedro vine mereu să mă viziteze. Acum el este cel care mă sfătuiește, care mă face să râd, care mă învață despre răbdare și credință. Spune că, fără să-mi dau seama, l-am făcut puternic și întotdeauna răspund că el a fost cel care m-a readus la viață. De fiecare dată când îl văd ajutând pe cineva, simt că ciclul s-a încheiat. Iubirea, care a fost cândva o cauză a durerii, este acum un instrument de vindecare. Uneori mă gândesc la tot ce am fi putut fi dacă soarta ar fi mers în altă direcție. Dar mă amintesc curând că viața nu este despre ce ar fi dacă, ci despre în ciuda. În ciuda pierderilor, trădărilor și căderilor, suntem încă aici și acesta este cel mai mare miracol dintre toate. Supraviețuirea este cea mai liniștită formă de victorie. Deci, dacă cineva mă ascultă acum și trece printr-o durere similară, vreau să vă spun un lucru: nu renunțați. Întunericul nu este sfârșitul, este doar intervalul înainte ca lumina să se nască din nou. Adevărul poate dura timp, dar găsește întotdeauna o modalitate de a apărea, chiar dacă vine în mâinile celor care te rănesc cel mai mult. Și când ajunge, îmbrățișează-le, pentru că adevărul este greu, dar adevărul este cel care te aduce înapoi la viață. Și înainte de a încheia, las cererea mea obișnuită. Dacă această poveste ți-a atins inima, abonează-te la canal, apreciază acest videoclip și spune-ne în comentariile pe care le urmărești. Fie ca vocea mea, mai mult decât o amintire, să fie o reamintire că dragostea, chiar și după durere, este încă ceea ce ne ține în picioare. Dacă ai ajuns până aici, este posibil să fi simțit că inima ți se strânge uneori și asta este în regulă. Uneori, cele mai dureroase povești sunt tocmai cele care ne învață cel mai mult. Viața are un mod misterios de a dezvălui adevăruri atunci când credem că nu mai putem suporta.
dar în cascade descoperim cine suntem cu adevărat și cât de departe ne merge puterea. Poate că ați experimentat și o trădare, o pierdere sau o tăcere care părea să nu aibă sfârșit. Poate ai avut prea multă încredere în cineva care a vrut doar să te folosească. Dar ascultă ce-ți voi spune cu drag. Suferința nu este destinul tău, este doar calea care te pregătește pentru ceva mai măreț. Nicio durere nu este în zadar atunci când conștiința se naște din ea. Povestea Terezei nu este despre răzbunare, este despre eliberare. Este dovada că adevărul, oricât de greu ar fi, vine întotdeauna să elibereze calea și să facă loc păcii. Deci, dacă în acest moment porți greutatea a ceva nerezolvat, nu fugi în fruntele, pentru că numai cei care au curajul să se uite la rană sunt capabili să o vindece. Și înainte de a pleca, gândește-te, de câte ori viața ți-a arătat semne pe care ai ales să le ignori. Câte adevăruri a încercat timpul să șoptească, dar frica a redus la tăcere. Poate că astăzi este ziua în care să te oprești, să respiri adânc și să decizi că meriți să o iei de la capăt. Dacă această poveste ți-a atins inima, ca acest videoclip, abonează-te la canal și activează clopoțelul pentru a nu rata niciuna dintre următoarele povești. Scrieți în comentarii unde urmăriți și ce ați învățat din această lecție. Cuvintele tale pot mângâia pe cineva care trece prin ceva similar și pot transforma durerea de astăzi în speranță pentru mâine.